Înregistrarea asta este menită să dovedească sinceritatea tragerii la sorți al câștigătorilor jocului Albert Optimum Medicas. Aici avem postul la care a trebuit să comenteze lumea cu marca favorită de rame. O să facem un export de pe postul acesta prin folosirea exportcomments.com ca să avem o listă Excel cu toate datele la posturi. Înregistrarea nu este menită să fie publicată, deoarece poate conține date cu caracter personal. Este numai pentru cazul în care apar neclarități referitor la tragere la sorți. Aici avem filul cu date pe care o să exportăm ca și un file Excel. Precum se vede, avem toate numele cu un număr de ordine. Asta e foarte important pentru că o să generăm niște numere aleatoriu și numerele aleatorii o să fie câștigătorii concursului. Verificăm dacă s-au făcut posturi după închiderea sesiunii, deci la miezul nopții, pe data de 15 s-a închis jocul, nu avem date după acest interval, deci putem să continuăm. Facem un PDF despre această pagină Excel. Ca să avem fixate toate datele și să nu putem umbla la aceste date ulterior. Deci avem aici toți participanții concursului. Trecem peste ele ca să fie înregistrat și acesta. Și după aceea deci avem număr de ordine între 1 și 73. Trecem la următorul pas, facem o tragere de numere aleatorii pe random.org. Sunt în joc, o să avem
3 câștigători. Uitați și aici, 3 câștigători norocoși. Deci trebuie să alegem 3 numere de generat între 1 și 73. Cum am zis, 73 fiind ultimul număr de ordine, și să avem în 3 coloane. Apăsăm pe Get Number și acestea sunt numerele câștigători, deci 19, 46 și 67. O să și copiez aceste nume aici. Deci numărul 67, numărul 46 și numărul 19. Da. Vă mulțumim participanților. Tragerea s-a încheiat.